acesta este al doilea videoclip. Sper să vă placă. Astăzi avem un nou make-up. Este o zi de make-up în care stăm din nou și din nou în casă din cauza coronavirusului. Fuck! Ok, să ne dăm mult mai aproape. Este un machiaj simplu. Din nou, ceea ce fac eu de obicei. Nu trebuie să repetați după mine. O să ne strângem puțin părul pentru că nu o să am nevoie de machiaj în păr. După ce mi-am hidratat foarte bine fața cu o cremă anti-roșață coșurile mele de pe față, folosesc fondul de ten VFX Camera Ready de la farmacie. Îl pun de data aceasta pe mână pentru că am pus cam mult data trecută secretul nostru. Iau cu Beauty Blenderul după ce l-am băgat în apă și a schimbat volumul și tapotăm. Tapotăm și tot tapotăm. O părere despre acest fond de ten. După părerea mea, oxidează și oxidează. Are parfum în compoziție. Dacă nu vă place, nu vă plac produsele cu parfum în compoziție, nu vi-l recomand deloc. Fără o bază, v-am spus, oxidează și schimbă culoarea, adică, dar în rest este mat, partea pe care m-am dat și partea pe care nu m-am dat. Nu este uleios, nu încarcă tenul, arată natural. Acoperire, eu spun medie spre mare, depinde și cât îți pui pe față, cât te gletuiești, vorba ar veni. Da, deci asta este părerea mea. Dacă nu vă plac parfumurile în compoziția produselor cosmetice, acesta nu vi-l recomand. Are un miros destul de plăcut. Cobor și pe gât, după cum vedeți. Nu-mi place efectul acela de mască pe care îl văd aproape zilnic. Bine, după ce o să ieșim din carantină, o să-l văd aproape zilnic. Și tapotăm până intră destul de bine în piele. Nu are tendința de a se strânge. Cel puțin nu am observat această chestie. Să zic o notă, i-aș da un 9, destul de bunicel. Acoperire medie spre mare. Sfatul meu, coborâți până pe gât să se facă cumva să se combine culoarea pielii cu culoarea fondului de ten. Nu să ai o culoare până aici și restul să fie altă culoare. O să fie 3 culori cunosc pe lume sau 2. Ok, după ce l-am întins cu același burețel, o să iau un corector. Este de la Avon. Nu are o acoperire foarte mare, dar este cât de cât ok, să vă spun așa. Și o să-l aplic foarte puțin aici, sub ochi. Nu mult, doar pentru o mică lumină. Puțin pe frunte, pe năsuc, o dungă sau mai multe și sub bărbie aici. Și luăm din nou burețelul cu vârfulețul acesta și tapotăm în piele. V-am spus, acest corector nu are o acoperire foarte mare. Am dat în jur de 20 de lei pe el, cam așa, dar nu este mult și își merită banii după mine. Ok. După ce am făcut această chestie și cu concealerul și cu fondul de ten, obișnuiesc ori să-mi fac ochii, ori să continui cu conturul feței. O să șterg buzele când șervețele.
pentru că urăsc când este fondeten pe buze. Pur și simplu nu pot să îl suport. Și o să continui cu conturul feței. Am aici o palețică, să-i spun, de la Miss Sporty, Mission Sculpting. Are contur și highlight, iluminator, arată așa. Iluminatorul nu este ceea ce mi-aș fi dorit eu, dar nu este nici chiar așa de prost. Pentru contur încerc să nu-mi dau foarte mult, nu-mi place efectul de pată maronie pe față sau efectul de bătaie. Și încerc să-l difuzez foarte bine cu fondul de ten, să se vadă o umbră. Cam așa. Aici trebuie pus încă puțin. Încerc de la ureche să cobor spre obraz în jos, mult mai pierdut. Cam așa ar arăta. Pe frunte am văzut că multe dintre voi vă puneți. Nu am frunte atât de mare și nu obișnuiesc să îmi fac umbre și pe frunte. Ok, începem cu ochii. La ochi m-am gândit să iau o paletă de la Avon și să folosim un fel de roșu spre un maro, un roșu, și să-l folosesc sus, aici. Apoi să venim cu un maro, să umplem plapa. Este naturală culoarea, nu mi se pare că ar fi exagerat. Și apăs foarte, foarte puțin pe pensulă, după cum vedeți. Ok, este doar o umbră, o mică umbră. Încerc să o difuzez bine. Și revenim cu un maro cu sclipici. Această paletă nu știu de unde am luat-o, dar îmi place. Într-un fel, îmi plac culorile mai închise. Și vin aici, amestecând ambele culori. Ok, ne-am murdărit puțin. Se mai întâmplă. Mai luăm culoare. Și dăm și aici. Cam așa ar arăta, într-un fel sau altul. Exact. Coborâm și cu maroniul acela de dedesubtul ochiului. Mai exact aici, sub ochi. Foarte puțin. Cam așa ar arăta. Destul de ok, zic eu. Și o să revenim cu un rimel. O să folosim un rimel de la Too Faced
Better Than Sex. Mi se pare că este foarte bun, accesibil, ușor de manevrat, este foarte, foarte micuț și mie îmi place, depinde ce părere aveți voi și ce preferințe aveți la machiaj. Nu-mi încarcă foarte rău genele, după cum vedeți. Să dăm și pe genele de jos. Ochiul făcut și cel nefăcut. Cam așa arată acest machiaj simplu al meu pe care îl folosesc aproape zilnic și se potrivește și cu ținuta mea de astăzi. Vom continua cu iluminatorul. Să folosim un iluminator. Ups. Cam așa. De aici se vede mai bine. Și la sprânceană. Destul de drăguț. Pe nas obișnuiesc să-mi dau puțin și să urc în sus și deasupra buzei, unde o să vin cu un ruj roșu excepțional. Ok, am terminat și cu iluminatorul. Am ales pentru voi astăzi un ruj mat Made Me Ultra Smooth Matte Lip Cream de la Sleek. Este foarte, foarte roșu. Pur și simplu am zis să mă asortez cu ținuta de tot astăzi. Părerea mea despre acest ruj este foarte bun. Are o culoare frumoasă. Ce mă deranjează, de fapt, prost spus deranjează, este că el se ia foarte, foarte greu. Trebuie să insiști pentru a se lua. Deja am greșit cu el puțin. Nu este nimic, o să rectificăm. Dar v-am spus, se ia foarte, foarte greu. O să revenim cu curățelul și cu fond de ten peste, unde am greșit linia.
Cam așa ar arăta machiajul. Rujul ne-a dat puține probleme. Sper să vă placă din tot sufletul și încă o dată vă mulțumesc tuturor care v-ați abonat la mine și m-ați urmărit în primul videoclip cu toate emoțiile și cu toate emoțiile pe care le-am avut în primul rând, că astea au fost cele mai importante. Sper să trecem peste aceste emoții și să comunicăm indirect prin aceste vloguri. Dacă v-a plăcut și acesta, dați like, subscribe, cei care nu ați apucat să dați și cei care sunteți noi, vă salut din nou pentru că nu ați apucat să vedeți și primul videoclip. Acesta este rezultatul. Ne dăm mai aproape. Este un machiaj simplu, foarte drăguț, după cum spun eu, lejer. Nu este tenul încărcat deloc. Ce eu zic că ar merita să îl încercați cu ce aveți sau aproximativ cu aceleași culori. Vă pup, pa!